Și avem o mică eroare. Și când apăsăm pe semnal, așa va face, ca și cum e în scurt. Este ars becul de la semnalizarea stânga față. Și ca să-l scoatem, avem aici un plastic mare chiar aici sus. Vedeți asta cu întăritura asta pe el. Trebuie să răsucim de el și să iasă becul afară. Acum trebuie să vedeți cum puteți să băgați mâna ca să învârtiți de plasticul ăsta. Eu am băgat mâna pe aici. Deci dacă aveți loc să băgați mâna pe aici, e perfect. Ia să vedem dacă face focus. Vedeți, e plasticul ăsta de aici. L-am învârtit până la urmă. Trebuie învârtit în dreapta și ar trebui să iasă. Și asta e becul de la semnalizare. Așa, dacă pot să-l scop aici, l-am scos pe aici. Deci asta ar fi eroarea. Trebuie să schimbăm becul. Sper să am bec acum la mine în mașină. Acum l-am băgat înapoi. Deci dacă apăsăm aici, îl închidem. Dacă apăsăm aici, îl deschidem. Și acum să facem proba. Facem și o probă. Totul e ok. Ia să vedem dacă ne apare și în bord ceva. Deci acum se semnalizează bine, pornim mașina. Nu mai ne apare nicio eroare. Intrăm din nou la informații. Service. Check mesaj. Gata, fără erori. Asta a fost problema, prieteni. Mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat.